și bine ați revenit la un nou video. N-am mai făcut de mult videoclipuri pe acest canal. Și am făcut o nouă casă pe care o să vă prezint pe serverul lui Weekend. Și această casă este complet după mintea mea, la care și ea m-a ajutat. Așa că voi prezenta turul casei acestea. Va apărea și ea în video. Și m-am trezit fix în casă. Ea este Weekend, are o armură pe ea. Salutare, eu sunt Weekend și astăzi m-am gândit să filmez cu Maria. Acest avatar cu armură este avatarul ei. Bună, Weekend! Hai să vă prezentăm casa. Hai, Weekend, după mine. Da, inclusiv podul. Casa arată cam așa. Drept vorbind, e pătrată, ca toate blocurile de aici. Acesta este acoperișul pe care se poate sta. Da, curtea pe care o să o vizităm în alt video. O să vă arătăm și casa ei. E nume de pază parce. Bine, voi intra în casă. Până Weekend îmi va face o nouă sabie puternică. Am avut una în inventar. Upsi. De celălalt aveam... Va trebui să mai pun un acest bloc. Casa asta este cam plină de geamuri aici. Asta este încă un geam. Aceasta este camera de noapte, camera de somn. Este simplu, adică în chestul acesta putem găsi decât două enderbaluri. Chestul se închide singur. Acesta este patul. Pot să mă urc în el doar noaptea. Deci asta este camera de noapte. Acesta este un șemineu. Acolo e o pictură. Aici o pictură. Și o să prezint aici și bucătăria. Tot o pictură și niște bucăți. La niște uși de bucătărie.
Chestul ăsta este ca un frigider. Adică are mâncare. Voi lua o bucată de mâncare. Da. Voi lăsa mâncarea în chest. Aia este soba. O ușiță. Aici este masa și un scaun. Cuptorul. Un geam și frigiderul. În fine, deci asta a fost bucătăria. Și următoarea cameră, asta cu albastru, este baia. Pe jos este o carpetă albastră. Și apa asta practic stă și casa nu se inundă. Deci eu intru, nu se întâmplă nimic. Ăsta este dușul. Pot intra pe aici. Dar la ce-mi trebuie duș dacă am o cameră cu apă? Pot sputi deasupra apei. Mă ține doar atât. În rest este arată așa. A intrat ceva în duș. Să nu folosiți îndăpărurile să vă teleportați, că altfel o să intre toate astea. Ea este decent. Are o armură. Sabia asta, aceasta cu fire asta e foarte bună. Nu este ca cealaltă, are knockback 2, Alan avea knockback 3. Ce să facem? Acum Weekend îmi va da un mob. Un mob. Hai afară. Voi ieși afară să testez noua sabie făcută de Weekend. Cum v-am spus, apa aceasta nu intră în casă. Este doar în cameră și stă. Hai Weekend, vino. Gata. Ok. Am pregătit și mobil. Ea a pregătit mobil. Vă prezint și Câinele lui Weekend. câinele lui Weekend, Patrocle. Patrocle? Scuze, Patrocle. Ce tai în Patrocle? Acum vom ieși afară să vă prezint sabia. Noul mob care s-a adăugat pe Minecraft. El va fi primul. Snifferul. Ok. Ne dăm mai în sus. Snifferul, adică broasca testoasă, va fi prima. Aceasta este sabia. Foarte frumoasă. Și apăsăm. Noul mob. Și acest animal moare instant. Doar o lovitură. Într-adevăr, animalele de Al aici... doilea este Ravagerul. Foarte, dacă aveți vendecători ăștia ciudați. Al doilea este acesta, care moare dintr-o singură bătătură. Pe română moare singur. Acum să vă prezint podul. Aceasta este piscina lui Weekend. Piscina e exclusivă. De ce? Al doilea mob. Gata cu mobii. Hai în pod. Am ajuns aici. Aceasta este ușa de la pod. Și eu o să vă arăt ce am eu în pod. Am niște albine, niște
de cai. I-am oblânzit eu. Și el este fagurele de miere. Cam atât casa. La revedere! În următorul video voi face și cu casa lui Weekend. Pa!